A plouat de-a rupt peste noapte. Mă pregătesc barca. Florin văd că face gimnastică în bucătărie. S-a îmbrăcat mai bine astăzi. N-are decât pantaloni scurți, s-a răcorit destul de bine afară. Eu am și o pereche de pantaloni lungi întâmplător la mine. Mai dăm o tură și astăzi la Șalău. Am mai găsit un loc aseară, așa că continuăm de unde a rămas aseară, după care ne întoarcem aici în preajma pensiunii, unde am văzut că sunt mai activ șalei decât altundeva. Teoretic, ce am prins penăluși fuziforme și dacă e să cuantific, cel mai bine am mâncat penăluci închise la culoare, total neașteptat. Mi-a dat fiul meu o nălucă pământie, după care am tras și eu niște concluzii, am pus culori mai închise la culoare și am avut rezultate mai bune decât am avut în 2 zile de pescuit. Vă reamintesc că ajută foarte mult un like, un subscribe, așa că apăsați butonul ăla de like. Nu uitați să lăsați un comentariu, indiferent dacă este un răhățel, un smiley face și așa mai departe. Ajută foarte mult algoritmii de pe YouTube. Hai, țineți aproape, sper să fie mai bine. Dar, în orice caz, vrem să prindem o 2, 3, 4, 5 șalăi. Poate reușim să convingem și 2, 3 avați. Știți cum e, speranța mare ultima. Hai, ne vedem de pe apă. Morgenstein. Cred că o să mergem aici aproape până se luminează. Hai sus. Mă întreabă Florin dacă ne-au făcut fiul meu listă cu ce năruși să pescuim. Nu mai mari fără listă. Uite-te să vezi, să nu fii butuci. Eu mă duc încet. Nu se întâmplă nimic dacă mă duc încet. Poate să vină Titanicul. Mizerii numai. Dacă nu vine cu viteză, n-are nimic. Asta sper să mai prindem ceva astăzi. La cum s-a schimbat apa. Dăm crescut 1 metru peste noapte. Dăm lovitura azi. Ori dăm lovitura, ori ne ia viitura. Ați văzut că Florin e foarte încrezător. Dar cum, mă, când încep la fix? Oricând, nu contează. Și dacă opri și dacă nu prinzi pești. El are încredere că prindem azi. Mai am fără încredere. Niciodată. Să știi că de obicei dimineața e mai sus nivelul, doar că pe noi ne cam încurcă, cum ai și plouat și vin butuși din cauza asta. Pentru că sunt butuși mulți pe maluri. Du-te, mă, la primul lanseu, mă, Florine, mă. Cât ai? 18 grame, nu-i mare, dar... Ai văzut? Dă-o acolo de treabă. Cu ce dă? Cu fluo? Am scăpat, mă. Am jucat aici cu niciun fluo, cu un pic de alb sidef, dat așa un pic în diagonală, cu un Texas alb sidef cu ceva închis pe spate. Deci n-am apucat să joc de 2 ori. Deci peștii sunt încă aici. Uite-l! În sfârșit! Mamă, ce ciocan odată ăsta! Uite aici. Uite aici cu ce ne confruntăm. Cu grupa mică. Cum am trecut pe o culoare mai aveți și pretenții? Cum ne-o dat la prima mână? Aveți pretenții? Mic, dar... Pe vremuri din astea? No. Tulburi? Pe vremuri tulburi, culori tulburi. Astea sunt culori de recesiune. Hai la tata, mâncați strânge frâna aia. Deci zici că iară ieri ți-ai pus prima oară firul. Ți-ai mai pus odată firul de dimineață? Deci tot cu frâna de strânsă. Hai să văd la tata ce ai prins. Mare? Mai mare. Frumușel. Te rog frumos să nu exagerăm. Îmi dai mie aici să ți-l scot? Vrei să ți-l scot eu? Sau vrei să-l pierzi și pe ăsta? Văd că nu știi să-i ridici în barcă. Dă-mi-l aici. Și mai dai fir un picuț. Dă-i fir. Ăsta e frumos, mă.
N-am noroc la ei, mă. N-ai noroc. N-am noroc la ei. Tot pe culoare din asta închisă la culoare. Uite, pe ăsta eu dat mai înainte la Florin. Tolvai, domne. Doamne, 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 doamne. Hai de capul meu, ia. No, hai aici. E pus cu curul un wobbler. Dar unde a fost, mă? Cutie. Stai că nu se facă țara. Mă, nu te mișca. Gata. Ai luat? Gata. Fain locul, sunt pești pe zonă, dar I don't know what I can say. Mă, da, să tui. Hai să-l văd. Ia cum l-a luat. Ia cum l-a luat din codă. Tot răpit acolo un țipțel din ăsta mic. Am dat cu un Alexandru cu care am avut și ieri niște prezentări. Și la a doua mână, bing, a bingănit-o. Este o culoare de apă tulbure, ceva fluo, cu oranj metalic, galben fluo, cu mai oranj fluo, tot e fluo. Poate ne dă și unul mai. De Doamne ajută. Adică dacă ne mai dă unul, mergem și căutăm avații, Florinache. Eu aș căuta niște biscuiți. Merem căutăm niște biscuiți și după aia mergem să cercetăm niște locuri de avat mai... Uite! Uai! Uai, bă, dar începe distracția! Tot avat. Uite, o mai crescut. Asta o mai crescut. Ai pus, mă, băiatule, voble, mă gândeam că la gumă recuperați. Nu la voble, dar ți-am zis că e Alexandra. Mă, la ăsta iau cleștile de avat. Alexandra aia de 6? 7. 7. Voble, iau clești. Că ăștia sunt periculoși. Și așa, nu mi-i dă nimic mai frică ca de avat. Cleanu. Nu. Cât am dat? 4 mâini. 4 mâini, 2 avați. Adevărul e că pentru genul ăsta de apă l-am ginit pe woblerul ăsta. You can't put the bullets back in the gun. I hide it when it's all turned over. Trying to put the fire. Tomic, stai liniștit. Atacul este într-adevăr ceva de nedescris. Bă, stă mai mare, cum ai crescut 2 cm. Fain, mă. Frică mi să pun mâna pe voi. Cei mai... Exact ce ziceam. Cei mai periculoși și imprevizibili pești din regatul apelor dulci din România. Să nu vă mire că îl prind cu patentul cleștele de pești. Dar... Uită piticania. Poate intră și unul mare pe sistem pe aici. Am găsit năluca, deci nici nu vine să cred că am pus-o aproape prima nălucă pe care am pus-o. Să nu exagerăm că nu mă miră. Un wobbler care mă așteptam să aibă rezultate deosebite la avat. Yes, baby, pleacă, că mi-ai oferit o senzație. Mi-ai spălat greața de dimineață. Uite, uai, ce bucată! Bravo! Mamă, mângăța șpanada! La asta poți să scoți minciogul. Sau dă-mi-l mie, nu, dacă nu îl scoți tu, dar... Las că ți-l desfac eu, vrei? Puteam fi chit acum. Ai, tati! Ai, tati, ce faină bucățică!
N-am încredere în avații ăștia. Frumos. Exact ce ziceam. Uite aici ce bucățică. Cum au atacat? Dăm prima. Serios? Haide, du-te, tati. Bravo. Se cam încheie distracția pe azi. Ne-am chinuit să prindem niște șalăi, n-am prea reușit. Câteva prezentări strict la prima oră, după care doar râieli. Dacă pot să le spun așa. Dar în schimb, când ne-am întors pe zona unde am avut dimineața niște prezentări la șalău, după aia face că am pus un wobbler de la avat, am dat prima mână la avat, n-am nimic, am dat a doua mână la avat, am prins un avat, am mai dat o mână, am mai prins un avat și uite așa am încheiat ziua de astăzi, mai devreme decât ne-aș fi plăcut, într-un ton pozitiv, câteva capturi, chiar dacă acele n-au fost șalăi. Sincer, chiar avea că să prind niște avat la wobbler anul ăsta. Mă bucur că am reușit în sfârșit să deschid sezonul de avat. Mi-am testat încă o dată bățul. Este exact așa cum l-am imaginat. Lanseta de dat la avat și la știucă cu năluci reactive. Reactive înseamnă wobblere, spinner tail-uri, rotative, oscilante, chestii care pun mai multă rezistență în apă decât ultimul. Am pescuit din nou pe Dunăre, în zona Crisurii, pe clisura Dunării, practic. De unde v-am obișnuit, de la pensiunea Sirinia, unde am avut piscină, distracție cu copii, familie, prieteni, grătare și puține bere. De ce te-ai străfit? Mai nimic bere, zice Florin. Eu am băut exact atâta cât am simțit eu că e nevoie să-mi pice bine. Nici mai mult, nici mai mult. Astăzi s-a stricat vremea, a crescut apa, a plouat peste noapte, deci am avut de toate. Vă reamintesc că ajută foarte mult un like, un subscribe, așa că dacă nu sunteți abonați și vă plac aceste episoade, nu uitați să vă abonați. L-ați cunoscut mai bine și pe Florin cu ieșirile astea. Sper să ne auzim cu bine în episodul următor. Cel mai probabil dintr-un caiac sau la un pescuit de pe mare. Pentru cei care doresc să pescuiască cu mine, țineți cont că printre altele ofer servicii de ghid de pescuit din barcă, așa că dacă doriți să pescuiți cu mine, să știți că este posibil. Trebuie doar să mă contactați și să programăm o ieșire care poate fi oriunde. La Dunăre, în România, în Ungaria, în Delta, la Bicaz sau alte locații pe care poate vreți să le alegeți voi. Pentru cei mai excentrici, putem să pescuim inclusiv din caiace, pe lacuri de munte, pe râuri sau canale, asta depinde numai de voi. Vă reamintesc că ajută foarte mult un like, un subscribe, așa că apăsați butonul ăla de like, lăsați 2 milioane de comentarii și